Bună dimineața! Astăzi vom planta șofran. Așa arată bulbii de șofran. Dar înainte de toate avem de parcurs câteva etape și vom începe prin aplicarea braniței. Este braniță de cal bine uscată, de 1 an și ceva, și vom aplica cam o lopată pentru 1 metru pătrat. Așa. După care mai avem aici în găleată ceva important, și anume, să vedeți imediat, este o larvă pe care multă lume o confundă cu larva cărăbușului de mai, însă este larva de Cetonia aurata. Să vedem, aici era și un adult. El arată cum arată. Această larvă, în comparație cu, uitați aici adultul, asta este Cetonia aurata. Această larvă, comparativ cu cea a cărăbușului de mai, are gura sau partea superioară mult mai mică și partea inferioară sau spatele mult mai gros. La cărăbușul de mai, capul este mult mai mare și partea din spate este mult mai îngustă. Asta este o larvă benefică, consumă materie anorganică și îmbogățește solul, față de larva cărăbușului de mai, care de fapt consumă și distruge rădăcinile plantelor. Bun, vom amesteca acum pământul cu ranița și vom trece după aia la următoarea etapă. Bun, am pregătit terenul. Vom planta bulbii la o distanță între rânduri și plante 20 cu 20 și la o adâncime de cam 10-12 cm. Dar înainte de toate, avem aici și vom aplica miceliul de grâu infestat cu Trichoderma viride. Mai multe informații găsiți pe net despre Trichoderma și vom lua cam o lingură. Vom pune ciuperca în locul unde urmează să punem bulbul. Stați așa, să se vadă mai bine. Așa. Fără de lingură. Așa. După care luăm câte un bulb și îl punem exact aici. Următoarea etapă. Vom lua cam o ceașcă de cafea de calciu cu magneziu și îl vom pune direct peste bulb. Așa. Acoperim cu pământ. Și vom turna deasupra cam 250 de ml de apă. Nu mai mult. Șofranul nu iubește umiditatea. Atât. Cam asta a fost. Și acum așteptăm cam în 3 săptămâni să apară floarea. Numai bine!